della Leu. La scegliere. Bun găsit, vă spunem din nou, cu toată dragostea și evident cu toată emoția. Ziua de ieri a fost o zi minunată, ne-a încălzit sufletele, sper că v-ați simțit și dumneavoastră la fel de bine. Toți artiștii în unanimitate, cei care au urcat aici pe scenă, au spus că au trăit momente realmente de adâncă sinceritate. S-a simțit lucrul acesta în aplauzele spontane, în participarea dumneavoastră la construcția acestui zâmbet colectiv, zâmbetul orașului dumneavoastră. Printre cei care au ajutat la această construcție și care va deveni în timp o tradiție aici în Șimleu, a fost și domnul primar Septimiu Țurca. Să-l invit pe scenă. Știu că nu se aștepta. Să rog să se aprindă lumina totuși în sală, pentru că e mai bine așa. Ne vedem și noi. E bine așa. Domnule primar, înainte de toate, ca unul care vin de multă vreme la Șimleu, sunt și 40 de ani când am început să vin aici ca ziarist la Radio Cluj, a curs ceva apă, s-au mai schimbat oamenii, s-au schimbat lucrurile, dar iată, sufletul a rămas neschimbat. Sunteți omul care țineți la orașul dumneavoastră. Puteți să respingeți cu un zâmbet frumos și birocratic oferta de a face aici un festival. N-ați făcut-o pentru aceasta. Eu și împreună cu cei din culise vă mulțumim și de aceea așteptăm câteva cuvinte pentru oamenii din sală și pentru noi și în primul rând pentru zâmbetul dumneavoastră. Da, vă mulțumesc, m-a surprins, sigur nu cred că locul meu este astăzi aici, pe scenă, dar aș vrea să transmit de fapt un gând din partea scenei înspre cei care sunt, au fost ieri pe scenă și sunt astăzi pe scenă. În primul rând să vă mulțumesc foarte mult pentru că ați avut această idee, să mulțumesc domnului Bilț cu care am pus la cale acest eveniment și evident să mă bucur în același timp că și Șimleanii gustă acest spectacol deosebit și să vă mulțumesc în numele lor pentru clipele minunate de ieri și cu siguranță pentru clipele minunate de astăzi. Așa cum v-am mai spus, și în particular, în Șimleu este o stare de normalitate, nu este nimic extraordinar, nu consider că am făcut un lucru extraordinar că am dat curs acestei idei a dumneavoastră, ci am făcut un lucru normal, că am agreat și m-am bucurat că astăzi avem acest spectacol extraordinar și ieri, evident. Eu vă mulțumesc pentru asta foarte mult. Sunt convins că acesta este doar începutul și în același timp vreau să mă bucur și în anii care urmează de spectacolul extraordinar pe care ni-l oferiți. Și în numele celor care vă aplaudă, vă mulțumim din suflet tuturor. Vă decernăm calitatea de diplomat în umor la Festivalul Național de Umor de la Leu la Șimleu. La Veneția există Festivalul Leul de Aur. Aici este Șimleul de Aur, Veneția, Vârșolț, Șimleu. Cunoștință mai veche pe care chiar că n-am văzut-o de foarte multă vreme, și bucuria a fost proaspătă, sinceră, la revedere. Toată echipa din cele două zile a fost primită fantastic și nu fac reclamă. Tot ce se petrece aici este sub semnul sincerității, pentru că, să știți, este foarte important pentru artiști, pentru cei care trudesc, să fie primiți bine, să fie găzduiți bine, și să aibă o pernă liniștită sub cap să doarmă, să se odihnească înainte sau după spectacol. Toate aceste, să spun, deziderate, în fond normale, le-am avut și le-am trăit la Cabana Brădet.
Și vreau domnului Bill să-i mânez această diplomă cu toată dragostea. Ne spuneți ceva? Ne spuneți. Trebuie să-mi dați dumneavoastră, da. Vedem. Mulțumesc, maestre. Vreau să vă spun doar că am îmbrățișat ideea acestui festival pentru că pur și simplu am fost convins că poate fi altceva decât ceea ce am avut până acum. Și chiar că este altceva. Le mulțumim artiștilor pentru efortul depus. Domnul Vilce este unul dintre artizanii acestui festival și la fel ca și domnul primar, cu modestie, fără să spun eu vocalize. Și iar mă duc până la Ivoghenu și mă fac și iar mă fac vând e brac și vând e fac. Rău mă dor, ochii mă dor de durerea plungelor și-am să plec fără să știu dus de dorul meu târziu și-am să plec fără să știu dus de dorul meu târziu unde vânt o fulgerat, fată ce n-o aștepta. Să vă dea Dumnezeu sănătate! Vă mulțumim pentru căldura dumneavoastră, vă mulțumim că existați și vă rugăm să rămâneți așa până la anul când ne întoarcem. Mulțumim! Când am auzit despre ideea de a face acest spectacol, așa cum am spus, domnul Bilț a avut această idee care ieri și astăzi s-a concretizat. Și cred că ceea ce s-a întâmplat în sală, ceea ce a văzut toată lumea, a demonstrat că a fost un lucru extraordinar și mă bucur în special pentru noi, pentru Șimlean, care am fost direct beneficiari acestui spectacol. Și evident că, fiind un festival de umor și nu numai, îmi doresc foarte mult ca acest festival să fie unul permanent și ca în fiecare an să ne întâlnim și să ne descrețim frunțile și să ne deschidem sufletul spre frumos.